Cafeaua nației te cheamă la revoluție. Tu ce bei? Cafea sau zeamă de cenușă? Hai, hai că mai e puțin până la mitingul PSD. Cred că l-așteaptă lumea mai ceva decât așteaptă campionatul mondial de fotbal. Mai ales că la ăsta nici nu ne-am calificat. Păi finala Eurovision, nu campionat mondial, nu. Măcar la mitingul ăsta organizat de Livache să ne uităm. Ci că o să fie o coreografie frumoasă, mă, da. Toți îmbrăcați în alb de la brâu în sus pentru impresia artistică. Ci că și stegulețele tricolore vor fi tot albe. Probabil că unii manifestanți au plecat deja spre București. Păi la ce drumuri avem? Îți ia ceva timp să ajungi în capitală din Baia Mare, Bihor sau Suceava. Și călătoria o să dureze atât de mult încât unii s-ar putea să uite de ce au venit și ce-i nemulțumește. Grijă mare, Dedi, te-ai gândit la asta? Mergem la Bici, la București. Habar n-am. Pentru participanții care au uitat, mitingul e unul împotriva abuzurilor. A abuzurilor din justiție sau a abuzurilor de justiție, cum mai zic unii. Pare că abuzul de justiție e atunci când se exagerează cu dreptatea, domne. Când prea vor oamenii dreptate până la capăt. Mai avem nevoie și de puțină nedreptate, mă, pe aici, pe acolo. Păi dacă împărțim noi toată dreptatea, Dumnezeu ce mai face la judecata de apoi? Vorbim din abuzurile de justiție în general, zona asta, pentru că ați văzut și asta. Și în anumite instituții în care, chiar dacă se spune că noi avem guvern și avem parlament foarte adevărat, e foarte clar că ele sunt independente. Da, Bădălău tocmai a descoperit că există o separație a puterilor în stat. Chestie care nu-i convine deloc. Adică, de ce să fie instituțiile alea independente de puterea politică, domne? De-aia s-au chinuit ei să câștige niște alegeri? De-aia s-a murit la revoluție? Ca să le deschidă procurorii dosare în continuare? La luptă, oameni buni! Îmbrăcați-vă în alb de la brâu în sus și la luptă! Auziți, am și o nelămurire. Sper că participanții la meeting au înțeles că și de la brâu în jos trebuie să se îmbrace, doar că nu neapărat tot în alb. Să n-avem surprize că nu pot televiziunile să transmită imagini de la protest pentru că nu s-a făcut încă miezul nopții. Oricum, organizatorii s-au ocupat de tot. Marian Oprișan chiar a postat pe contul lui de Facebook un clip de promovare a meetingului prin care să aducă oamenii la București. Este imperioasă demisia doamnei Dăncilă. Cred că ar face bine să facă ce îi se spune. Bine, clipul e oarecum inutil, să fim serioși. Chiar are nevoie PSD de un filmuleț de pe internet ca să-i convingă pe oamenii din teritoriu să vină la meeting? Am văzut deja pe site-ul meetingcujapca.ro că partidul are alte metode de convingere. De ce să mai arunci banii pe un clip de propagandă atunci când poți să-i ameninți pe oameni că-i dai afară dacă nu participă la manifestație? Și nici măcar nu e singurul clip. Am tăcut destul. Acum vom vorbi și noi. Dacă-ți pasă, vino în stradă. Vino să apărăm democrația. Să spunem stop dosarelor fabricate. Să spunem nu statului paralel. Așa? Să spunem nu statului paralel. Asta în condițiile în care Nea Livache, pe vremea când tăia porcul cu coldea în curtea SRI-ului, îi spunea statului paralel: poate. Dar stați că Livache a prins gustul mitingurilor. L-a luat valul tare de tot, da, nu se mai mulțumește cu unul singur. S-a mai ales cu o manifestație vineri seara pe tema Roșiei Montane. Guvernul Dăncilă a oprit procedura de includere a localității Roșia Montană în patrimoniul UNESCO. Cererea de oprire a dosarului a fost făcută de Ministerul Culturii, transmisă ambasadorului României la UNESCO, prin intermediul Ministerului de Externe. Dom'le, incredibil cât de independent e PSD-ul. Își creează singur probleme, nu stă după alții. Dar serios, cineva din guvern chiar n-are ce face dacă se atinge de Roșia Montană, complet inutil, într-o perioadă în care partidul are cu totul altele pe cap. Mă rog, nici nu știm exact ce e în spatele acestei decizii. Poate că are Livache alt plan. De exemplu, să introducă în patrimoniul UNESCO centrul orașului Alexandria sau vreun cartier din Videle. Cafeaua nației.
pe stareanației.ro și aplicația Starea Nației.